Întâlnirea cu foștii colegi după 50 de ani de la absolvirea liceului l-a adus înapoi în țară pe românul care are grijă de sănătatea premierului israelian Benjamin Netanyahu. Medicul originar din Maramureș nu și-a uitat rădăcinile și i-a făcut și pe alții să se îndrăgostească de România. Este și consul onorific al țării noastre în Israel, poziție din care a contribuit de-a lungul anilor la întărirea relațiilor bilaterale. S-au împlinit 50 de ani de când Herman Berković, sau Țvică, cum îi spun prietenii, a absolvit liceul la Târgu Lăpuș. A plecat din țară acum 40 de ani, dar doctorul, acum celebru în Israel, nu și-a uitat foștii colegi. M-a emoționat când doamna dirigintă a cerut prezența, mi-a spus numele, parcă am ajuns înapoi în urmă cu 50 de ani. Era cel mai înalt din clasă. I-am fost profesoră din a 5-a până într-a 12-a. Un elev silitor, zglobiu, vesel. Despre povestea de succes a lui Herman Berković s-a scris mult. A absolvit Facultatea de Medicină din Cluj-Napoca și a plecat în 1975 în Israel. Și-a câștigat mulți pacienți, dar și prieteni. Printre aceștia și pe Benjamin Netanyahu, de care îl leagă o relație de prietenie de peste 20 de ani. În urmă cu 6 ani, domnul Netanyahu a fost reales din nou prim-ministru și atunci am fost propus de dumneavoastră să fiu medicul personal al primului ministru. Evreul din Maramureș este și cel care a intermediat o serie de întâlniri între autoritățile din cele două țări. Mi s-a acordat și titlul de consul onorific al României în Israel, un titlu de care sunt foarte mândru. Acum 10 ani, împreună cu familia Netanyahu, a vizitat Bucureștiul și Brașovul. Dragostea față de Lăpuș mi-a menținut tot timpul. Nu pot să uit că eu am rădăcini în fond românești, deși sunt evreu de origine. Legătura asta cu Lăpușul este foarte important pentru mine.